여 마. Salut, bă, sacarilor, ce faceți? După 3 luni postez din nou un videoclip din seria If You Laugh, You Râzi, cum am zis eu într-un episod. Astăzi o să facem If You Laugh, You Râzi. Exact, astăzi facem Dacă Râzi Ești Prost, unde știți bine ce trebuie să faceți. Dacă sunteți, dacă râdeți, lăsați un comentariu să vedem cât de proști sunteți. Cu mine în frunte, bineînțeles. Bă, eu uite o leacă că voi adică numai... Deci știu că ideea e că nu trebuie să râd, că sunt prost. Dacă mă gândesc că trebuie să nu râd, atunci râd. Nu știu ce am, bă, parcă prost. Dat acolo și videoclipul, dacă râzi ești prost, mă rog. Având în vedere că azi când vedeți voi videoclipul, eu am început sesiunea și mă așteaptă multe examene. Mă rog să activați clopoțelul, dar nu așa. Ce așa, știi, cu toate notificările să le primiți acolo sus în bară când postez, că mi-e greu. Și să vă mai zic că mi-am făcut și TikTok și am 2 videouri cu aproape 500.000 de vizualizări și v-am lăsat link în descriere, nici nu vă mai zic. O să-mi consum acum râsurile ca să nu râd așa mult pe video. Sunt gata. Trebuie să facem 30.000 de like-uri pentru că știu că iubiți seria asta și hai să-i dăm drum. Dacă vrei haine și sneakers super cool, intră pe Footshop și alege orice produs îți place. Găsește mărimea, adaugă-l în coș și bagă codul SNEAK pentru o super reducere. Link în descriere. O să pun într-un colț de fiecare dată când râd că sunt prost, da? Ok. N-ai treabă, mă, pe de aceea asta e amuzant. Dar nu e amuzant, mă. Nici nu vine să râd. Nici asta, mă, dar făceam și de asta. Sunt mort! Gata, mă, ce-i asta? Păi, dar o să cadă. Aoleu, și unde a căzut, băi, băiatule, bă! Cum să râd, mă, la așa ceva? Hai, urcă, mă! Da, nu. La mare, la soare, fetițele sunt go... Mamă, să zici că e Fulger McQueen, bă! Hai de capul meu! Aoleu! Nu e așa amuzant, știi când te lua? Adică nu e deloc amuzant când te lovește cineva sub centură, dar e gestul ăsta care face așa, știi, gen, te duci odată în față, gen, știi, gen ăsta s-a făcut să râd. Cum a zis un mare filozof, cândva în viață mai trebuie să și râzi. Nu știu cine este asta, eu cred că am zis-o. Dar gata, gata cu gluma. Mă, să mor, au crezut în același timp. Deci universul a zis. Bă, dar e ediția de iarnă, deci eu... Bă, l-a turtit, bă! Aileo, l-a turtit, bă, băiatule, bă! Uite aceeași chestie, bă, băiatule, bă! Doi oameni simpli încercând să mute o barcă. S-a mutat capul în barcă, că altfel nu se poate așa, deci nu există. De ce încearcă părinții să... Ia uite-l, pe scaun, rupe scaun, jur! Foai de capul meu, tu dai seama să cadă, tu dai seama să fii la partid și să cadă ăsta de la etajul 1 ăsta, așa, să vezi cu brațul așa cum cade? Păi bă, dacă ți-a căzut ăsta, ți-a intrat direct în casă, bă, ți-a intrat așa în casă, a căzut prin pardoseala aia, ți-a căzut așa direct pe fotoliu lângă tine, bă, vă uitați la Netflix, amândoi să mor? N-ai, cum frate, să ai 7... Ia uite-l, eu la 3 ani. Eu la 3 ani, ăsta-s eu. Era un pic mai negru, dar acum, na, m-am albit. Eu eram ăla, mă jur. Ia uite-o, eu. Mă. Ce drăguț se învălte. Ia uite ce frumos, vrea să oprească, nu? Aoleo. Aoleo. Gen, eu când încerc să mă bag în seamă cu o fată, sin, știi? Eu și cu fratele meu la mare, ăsta și eu. Hop, m-am dus. Eu m-am dus, am alnecat, m-am dus. Ia uite ce drăguț.
Accident! Hopa! Ai rupt copacul. Copil copac. Copil copac ai rupt. Hai că tac. Hai că tac dacă e. Hop, hai că tac dacă e, că am pățit și eu. Avem aici o puicuță. Îmi plac puicuțele. Ce face puicuța asta? Ce face pui... Pă! Cum o scos un nou? Pă, cum o scos? Nu, n-am râs, dar zic așa, cum o scos o bă ăla în timp ce o dat frontflip? Lăsați eu la 4 ani, v-am mai zis, am multe filmări pe YouTube cu el la 4 ani. Aici am dat capul, dar nu m-a durut că aveam asta, aveam protecție. Și am aruncat-o, după aruncat-o. Mamă, ce pune a prins lutaxul. Ia du-te în gât. Bum! O gâscă. Bă, îmi plac gâștile, bă. Mamă, ce-a făcut? Bă, ai speriat gâsca, bă, copilului. Și asta, ia nimerește. Bravo. I-a venit în cap. Ia, coș. Uai, direct în cap i-a căzut. Dar nu doare, bă, chestia. Nu, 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 nu. Ai credeam că sare pe piatră. Op, direct, direct cu capul pe pământ. Dar nu râd, nu râd, băieți. Că am pățit și odată, știu cum e. Stai grasul, mă, doamne, hai, bă, ce naiba, frate. Hai să ne concentrăm, ia uite-l, mamă, zici că-s eu când am făcut, când mi-a luat permisul poliția să mor. Așa m-a dus și eu, direct. Ia, hop, bum, bravo. Direct cap. Ok, dar asta n-ai cum să râd, bă, sunt doar oameni care... Na. La asta o să râd, ba nu o să râd. Evident că o să cazi. No, no, nu, cădeai, cădeai pe spate. Dacă erai pe, cădeai pe spate, dar aia n-am zis eu nimica. Și ăsta cu cerbul de aur, cerbul de aur de la Brașov. Ia uite, era ăsta și eu la 6 ani, când mi-a lăsat părul lung. Ia uite, mă, hop. Mamă, ce m-am dus, dar n-aveam, bă, 6 ani, aveam aici 2 ani, ce 6 ani. Ia uite, mă, aici când jucam golf, am dat un pic cu fața de pământ, m-a durut o săptămână. Aici când am amețit, am dat cu capul într-o fată. Încercam să mă ridic, dar nu puteau. Nu puteam să mă ridic, era greu, bă. Aici cu skateboardul, uai, când mi-a rupt fața de asfalt, nu mai zic. Na, aici eram eu mai de mult. Na, mă, asta nu se pune. Ia uite-mă pe mine la un an, la un an, când mi-am lăsat din nou părul lung. Ce cap am dat, bă, am uitat de asta. Aici cu Thomas. Da, mi-am luat un mozol, dar na, asta e. Ce e să faci? No, you want to. Și aici cu un prieten. Ia uite, când eram mic aici. Mamă, ce mi-a dat ăla, bă, mi-a rupt, m-a rupt pe față, mi-a dat apă toată viața. Ia uite, mă, aici, hop. Mamă, ce m-am dus aici, m-am dus rău. Și aici. Aoleu, aici am căzut și mai rău. Dar nu eram eu, era prietena mea de atunci, da. Meu. Vai, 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 Dani, de ce? Țineți-vă, aduceți-mă aminte să nu mai fac asta în viața mea, că se mișcă mai repede insecta decât mine. Ia uite, bă, pe mine cu frate meu, ăsta era frate meu. Mamă, ce-a căzut frate meu, direct, direct așa rău, n-a mai zis nimic ca frate meu. S-a dat și el seama. Oh my God. Oh. Mamă, păi o distrugeam. O distrugeam dacă îmi spăgea, dacă îmi făcea asta la televizor. Ia uite, mă, ia. Și? Aaaa, ce doare capul, bă, îți rup gâtul aici, bă, la spinare, cu șele, cu tot. Ia uite-o, hop, ia uite-o. S-a dus baba, bă, băciunea, te-ai dus, babo. Hai, te calf. Alo, vreau. Alo, vreau. Nu vreau să râd. Uite, nici la asta nu vreau să râd. Nu. Uite, la asta nu mai are, mă jur, m-am jurat. Pa nu, că-s prăză, trebuie să-mi iau gură cu apă, că m-am prostit. Deci așa ceva nu există, dă-o încolo de treabă, pot să mă abțin, bă, ce naiba, frate. Dar aveam nevoie de o gură de apă, un pic de hidrogen carbon de asta ce are apă în ea. Ia uite-mă, hop. Ăsta și eu dacă vreodată, doamne ferește, cu scaun cu rotile. Direct în cap, mă duc, îmi pune și de-aia în cap. Ia uite cu tractorul, eu cu tractorul la țară, hop. Ia uite-mă, ia uite-mă cu tractorul, ia uite-mă, hop. Direct cu tractorul pe mine, așa m-am dus eu, direct. Ia uite-o, ridică, mă. Uaaa, l-a rupt câinele, bă. Vai, bă, dar copiii de ce nu plâng când îi lovesc animalele, bă? Ia, fetițe la piscină. E ceva cu toții ce am vrea să vedem. Wow!
direct în, direct aici unde nu e. Ia fii atent. Aoleo, aoleo, direct acolo unde nu vrei să pățești asta. Ia. Direct acolo, aoleo. Dă-i, dă-i șoarece, dă-i, iau ce dă, zic. La rupt. E prietenul ăla care zice că se bagă pentru tu. Îți dai seama ce proște noi ca nație? Ne, uite-o leacă, zici și tu. Tu dai seama de ce, de ce-i bă la televizor că mor mii de oameni zilnic? Păi uite ce fac mii aia de oameni zilnic. Uite ce face mii aia de oameni zilnic. Că asta se întâmplă. Da, nu. A, o să râd. Râd că l-au pe la... S-a blocat. S-a blocat. Băi, de capul meu. Nu, e asta cea. Deci trebuie să fim proști tare, bă. Ia uite-l și pe ăsta. Hop. Te-ai dus bine că nu te-am băgat sub apă, stop. Bă, surprinzător, dar eu zic că n-am râs așa mult. Așa zic eu, mă rog, cred că am râs, dar nu mai am dat eu seama. Așa că cel puțin cred că am râs mai puțin decât am râs la celelalte videoclipuri și sper. Voi nu uitați că trebuie să lăsați un comentariu cu de câte ori ați râs. Dacă nu lăsați, sunteți și mai proști. Deci nu ești prost dacă recunoști, bă, atunci. Deci un prost care recunoaște e pe jumate iertat, știu. Deci asta, despre asta, vreau, despre iertare, prieteni, despre iertare. Să vă zic, vă pup și vă iubesc, nu uitați neapărat de un follow la Sniculeț acolo pe Instagram și pe TikTok ca să-i rupem pe ăștia. Am pus un pariu cu cineva că nu pot să fac 100.000 de follow-uri pe TikTok în 2 săptămâni, da? Mai am o săptămână jumate, așa că, bă, ajutați-mă, vă rog eu, vă rog, prieteni, vă rog. Aveți grijă de voi, nu uitați să râdeți și ne revedem în episodul următor. Rați-vă aftă cu sesiunea și Doamne ajută. V-am pupat, pa, bă!